Avem alături de noi, iarăși așa, o finalistă, Adela Popescu, a născut al treilea băiat, a luat nota 10. O sunăm și o felicităm pe mămicuța Adela Popescu pentru a treia oară mamă de băiat. Ciucă, haide să vedem. Ce face, domne, că am sunat pe Adela? Răspunde? Am făcut probe ceva mai devreme și am văzut-o pe Adela, nu? Am vorbit, da. E, deci ok, ne răspunde, nu? Da. Hai că imediat vorbim cu ea. Adela Popescu în câteva momente la emisiune Oameni Buni, așa că o felicităm. Puteți să-i trimiteți și voi mesaje pe Instagram, puteți să-i trimiteți mesaje pe Facebook, pe YouTube, nu? Pentru că a născut Adela Popescu, mămică pentru a treia oară. Haideți să vedem dacă ne răspunde. Adela! Adela, lasă-mă copilul în pace și vino aici la noi. Vino la băieții de aici, de la emisiune. Ce face, domnule? Nu știu, ce face? Ce face? Ciucă, abia a născut. Ia! Ia uite! Uite o mămică fericită! Bună, Adela! Aoleu! Am vorbit tare și e copilul acolo, nu? Am trezit copilul. Stați așa, da, e copilul, nimic altceva. Am trezit copilul, am vorbit prea tare? Nu, dar e la ora de masă și e sfântă ora de masă. Am înțeles. Și nu puteam să-l îndepărtez. Atunci să vă trăiască, să fiți fericiți și ne bucurăm că, iată, a mai venit încă un voinic pe lume. Al treilea la noi în familie, cel puțin. 3600, nota 10, direct. 3620, da, da. Cum a fost a treia naștere? Pentru că știi, cea de-a treia naștere a fost tot naturală. Da, mă, cătă, știi că mă așteptam, am tot sperat, am zis, bă, prima a fost foarte grea, ca să fie elegantă, dar zi la a doua n-are cum, trebuie să fie mai ușor. S-a întâmplat și a doua, care a fost la fel de grea. Adică cât a ținut travaliu? Deci prima a fost 11 ore, a doua au fost 5 ore și ceva, iar acum mai puțin 4 ore. Numai că eu de fiecare naștere speram că a treia n-are cum, că acolo cum ar veni acum e mai, cum să zic, e mat organismul și sper să mai repede. Da. A ieșit mai repede, doar că durerile sunt tot timpul foarte mari, dar nu contează. Uite că acum sunt zâmbăreața a doua zi după, pot să îl țin în brațe fără să mă doară operația sau că nu e cazul. Deci cumva m-am chinuit înainte ca acum să fiu mai bine. Asta ești o mamă puternică, îți dai seama, trei băieți? Nu vine să cred, absolut, nu vine să cred. Da. O să fii soacra cu trei nurori. Sau capra cu trei iezi. Da, mă, cătă. Radu ce face? Cum e? Fericit? Radu e fericit odată că, normal, mai are un băiețel, dar și pentru că a scăpat de niște emoții groaznice, pentru că el e un băiat foarte emotiv. Și nu face față emoțiilor bine. Și nu de puține ori în acest drum pe care l-am avut împreună cu sarcina și cu nașterea, a trebuit eu să fiu cea care îi spun, stai liniștit, o să fie totul bine. Da, deci el acum se simte eliberat că a scăpat, domne, de perioada asta grea. Da, foarte frumos. Uite, trei băieți. Ce vă doreați să fie și vreo fată? Adică dacă... El și-a dorit, acum n-avem de ce să mințim, el și-a dorit desigur fetiță. Eu nu mi-am dorit nimic în mod special. Eu pur și simplu când mă uit la ei, când îi ating, văd bucățele de dragoste, nu mă interesează. Dar el avea nebunia asta să aibă o fetiță și am și râs că s-a născut ăsta micul ca să-i arate lui că face cât 10 fetițe. I-am și zis, zic, fii atent că ăsta micul o să crească și o să-ți pară rău ce ai spus de el. Dar știi ce vreau să zic, Adela? Tu născând natural, fără cezariană, se mai poate, nu știu, și al patrulea? Lasă-ți. Nu, cinstit acum, știu că gluma e foarte bună, dar chiar asta e formula pe care eu, să știi că atunci când am avut doi copilași, n-am simțit că suntem în formula completă. Adică eram bine, eram fericit, dar știam că... Că lipsește ceva. Mai trebuie cineva. Da, iar acum simt că asta e, gata. Asta ce e tot. Fain. Asta e formula completă, adică și simți așa că gata, asta s-a încheiat. Da, s-a încheiat cercul. Cinstit, și nu doar pentru că rațional îmi dau seama că e greu cu mai mulți, că e complicat, nu de asta. E o chestie așa de feeling. Gata, ăștia suntem. Foarte frumos. Frățiorii l-au văzut? Frățiorii l-au văzut doar pe FaceTime. Alexandru a fost super drăguț, super curios. M-a pus să-l arăt, să-l filmez. M-a pus iară burtica, pentru că de fapt oful lui cel mai mare pe toată perioada asta a fost că n-am mai pus să-l țin în brațe.
Și a zis, acum mama, că nu mai burtică, poți să mă ții și pe mine în brațe, așa m-a emoționat, dar na, e copil mic și el are 5 ani doar. Andrei zic, a iubitul lui mama, zic, uite bebelușul, zic, o să ai grijă de el. Nu. Mami și făcea, na, na, bebe. Oh, ce facem cu ăsta acum când bate pe copil? Adică nu, hai să nu glumim cu chestiile astea, dacă se apropie de mine, îl bat. Cumva asta mi-a zis. Da, Andrei, i-ați hotărât numele? I-am hotărât numele, da. Cred. Aproape 100% suntem convinși. O să-l comunicăm zilele următoare când vom fi 100% convinși. Am înțeles. Am mai avut un singur pas de trecut. Nu eram convinși. Nu îi plăcea lui Alexandru. Și trebuie să fie în unanimitate voturile. Adică toți trebuie să hotărască. Și am început să-l luăm cu prescurtări, cu alungiri, astfel încât cumva să ajungem tot la numele ăla, dar să pară că l-a pus el. Ba chiar am apelat la o mârșăvie, în sensul că i-am zis, mami, uite, de acord, nu-ți place numele, nu-l punem. Dar eu, uite, îi punem 3 variante de nume. Dăm tu 2 variante și mi-a dat copilul ăla din Avionel și varianta noastră. Când copilul din burtă o să-și dorească un anumit nume, o să miște. Bă, și-a mișcat la numele pe care noi l-am propus, să-ți dai seama. E tot cu A? Începe tot cu A? E tot cu A, da. Și e tot un nume românesc și e tot un nume la fel de simplu ca celelalte două. Adică din aceeași familie de nume. Anton? Nu e. Ți se pare că seamănă cu Andrei și Alexandru? Achim? Nu știu, încerc și eu. Încerc, dar lasă că o să aflăm de la tine. Până atunci, Adrian, dacă va fi, sau... Nu știu, încerc. Sau Avionel, sau Aladin, sau cum exact. Ai zis tu, da. E sănătos să fie și important e că sunteți în formula asta faină. Iar cei care se uită la noi pot să intre pe Instagram la Adela Popescu sau la tăticul Radu Vâlcan și să le trimită mesaje de felicitare și în același timp așa multe inimioare ca să vă arate dragostea și iubirea lor, pentru că cred că contează foarte mult gândurile bune în această perioadă. Contează, așa e, chiar cred mult în puterea gândurilor bune adunate. Chiar cred că reprezintă o forță foarte puternică. Atunci energia asta, să știi că vine și de la noi către tine, Adela, către voi și să fiți sănătoși și să aveți grijă de voi și încă puțin și ajungi și acasă. Și încă puțin și îl dăm și la facultate. Gata, vă pup! Te pupăm, Adela Popescu. Mulțumim mult! Vă pup cu drag! O mămică superbă și foarte puternică, foarte puternică, Adela.